Pentru episodul de astăzi v-am pregătit un traseu care ne duce spre o poiană în care se găsește simbolul primăverii din abundență, și anume ghiocelul. Wow, am mai văzut poze, dar chiar nu mă așteptam să arate așa spectaculos. Efectiv, parcă suntem într-un tărâm de poveste. Salutare din nou și bine te-am găsit la un nou episod. De ce zic din nou? Pentru că tocmai am terminat traseul, dar mi s-a corupt cardul de memorie, așa că trebuie să refac totul de la final spre început. Dacă ești pentru prima dată pe canalul meu de YouTube, dă-mi voie să mă prezint. Eu sunt Cristian și în timpul liber îmi place să fac diverse trasee prin țară cu scopul de a descoperi locuri noi și desigur de a vă prezenta și vouă aceste locuri și diverse sugestii care să vă ușureze călătoria. Pentru episodul de astăzi v-am pregătit un traseu potrivit pentru anotimpul de primăvară, după cum se poate vedea în jur. V-am pregătit un traseu care ne duce spre o poiană în care se găsește simbolul primăverii din abundență, și anume ghiocelul. Aici ne aflăm în poiana cu ghiocei de pe platoul Vârtoapelor din Grădiștea de Munte, județul Hunedoara. Acest traseu ne duce la un platou pe care ghiocei se întind pe suprafață cam de 10 hectare, iar traseul are o lungime cam de 8 km jumate, 9, din câte am măsurat până acum. Asta ar fi dus întors, deci până la platou și înapoi de unde am început traseul. Traseul nu este marcat, deci ar trebui să vă bazați în principal pe Google Maps. Dacă căutați ghiocei platoul Vârtop, o să vă dea traseul până unde o să puteți veni cu mașina. O să vă aștepte o urcare prin pădure pe un drum forestier care are o inclinație destul de mare. Pe internet am găsit informații cum că traseul ar fi de dificultate medie, dar după ce am străbătut acea porțiune, țin să menționez că urcarea este una destul de obositoare. Am finalizat urcarea cam într-o oră jumate, timp în care am parcurs cam 3 km. O să încerc să vă configurez eu traseul pe hărți, ca să aveți cât de cât idee cum se desfășoară. Odată ajunși în partea de sus pe platou, sunt câteva obiective după care ne-am putea ghida. Sunt niște panouri informative și la fel se mai văd urme de la drumul forestier. Aici puteți vedea cam cât de mare e inclinația pe urcare. Urcarea până la casă, pe care ați putut-o vedea în cadrele anterioare, a durat în jur de 45 de minute, timp în care am parcurs aproape 3 km, după cum vă spuneam și la început. E o urcare destul de intensă. Am uitat să vă zic, ne aflăm în Munții Șureanu. Chiar acolo în față se poate vedea vârful Pătru, cred, care este chiar în stânga telescaunului de la domeniul schiabil Șureanu.
Deci ne-am venit din partea aceea. Ar trebui să continuăm așa pe drum, să vedeți și un panou informativ acolo. Da, este și aici, în locul Ghiocei. Ia ce fain să știu. Acești ghiocei sunt numiți în termen popular ghiocei bogați sau ghiocei regali. Se poate vedea că au frunzele puțin diferite față de ghiocei uzual pe care știm. Ca și indicație să dau să ajungeți la panoul acesta. Vedeți că este un drum care trece pe acolo. Dacă urmați drumul acesta, chiar în față, în pădure, să vedeți prima pe partea dreaptă foarte mulți ghiocei. După cum era specificat și în materialele online, platoul cu ghiocei se întinde cam pe 10 hectare și pot să confirm acest lucru. Efectiv, în orice parte te uita, găsim ghiocei. În caz că nu știați, ghioceii sălbatici sunt protejați prin lege, iar culegerea lor se poate pedepsi cu închisoare de la 3 luni și cu amendă. Deci bine ar fi, dacă veniți aici, să vă bucurați de priveliște și să nu vă apucați să culegeți, ca să nu aibă de suferit nici peisajul, dar nici portofelul dumneavoastră. Acum o să urmăm înapoi drumul forestier. Deci noi când am venit, chiar aici după culme, am trecut un pic prin pădure. Dar oricum, dacă urmăm drumul totalitate, o să ajungem unde trebuie. Vă mai ofer așa câteva cadre. Acolo se poate vedea panoul. Deci noi am intrat puțin pe aici prin pădure și am ieșit acolo sus pe deal. Dar la fel de bine putem să continuăm aici pe drumul forestier. Și aici drumul face brusc la dreapta.
Și iată, ne ajung și înapoi, în locul din care am început traseul. Aici, ca și un reper, ca să știți unde trebuie să vă opriți cu mașina. Chiar peste drum, cred că este ceva pensiune. Poate vedea aici. Dar oricum, dacă vă puneți destinații pe Maps sau și pe Waze, Ghiocei, platoul Vârtoapelor, o să vă dea traseul cu mașina chiar până aici, de unde intrăm pe drumul forestier. Am uitat să menționez, odată ce ajungeți sus pe platou, practic o să fiți într-un parc național și se plătește o taxă de 5 lei. Încheiem traseul aici, după aproximativ 8 km și 5 ore, cu tot cu pauze. Dacă v-a plăcut, puteți să lăsați un comentariu mai jos. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal. Iar până data viitoare, vă urez numai bine!